Cât este ceasul? E timpul să-l trezim pe capitan. Nu e nevoie. Capitanul se trezește întotdeauna singur. Pregătiți micul dejun? Sigur. Mă întreb cum o fi la pat. Foarte bună. De unde știi? Treaba mea? Să nu-mi spui că... Ce-o fi văzut la tine? Ți-aș arăta, dar nu pot să-mi dau salopeta asta jos. O persoană fizică. Bună dimineața, capitane! Bună dimineața, o persoană fizică, stimații mei. Subalter. Cum ați dormit? Ca de obicei, întins în pat. Bună dimineața! Bună dimineața! Dejun. Extraordinar. Ce avem în această superbă dimineață la micul dejun? Omletă cu cașcaval și șuncă. Superb, superb. Nu te supăra, Sergent Pavlu, ce dată este asta? Imediat, capitane. Data stelară. 6, 2, 2, 3... Nu, Sergent Pavlu, n-ai înțeles. Eu nu vorbeam așa, în modul oficial și juridic în care vorbesc de obicei. Ne întrebam omenește ca de la om la om ce zi. E luni, e marți, e miercuri, e... Am înțeles, capitane. E miercuri. E miercuri? Da. Am cam belii carcaletele, nu pot să mănânc miercurea de ce râzi ca o tâmpită? De ce râzi ca o tâmpită? E miercuri, țin, nu pot să mănânc de dulce, te rog frumos. Ăsta merge? Da, da. Jurnalul de bord al capitanului, practic. Data stelară. 0, 2, 4, 5, 0, 6, 2, 2, 3, 7. Sună-l și ține-l pe fir. Ne aflăm pe naveta NT. Ne avem pe planeta Etrepeche. Ne aflăm pe naveta Etrepeche. O navetă spațială. Așa. Suntem în drumul nostru către planeta Sirius din galaxia Oca. Totul decurge conform planului. Nimic special de raportat. Ce s-a întâmplat? Suntem atacați, capitane! Suntem atacați! Da! Cine ne atacă? Capitane, după câte pot să-mi dau seama, suntem atacați de romulani. O civilizație despre care încă nu știm mare lucru. Romulanii sunt un mister pentru omenire. Un mister? Ce mister poate fi pentru ăștia întreg la minte mai crastă? Ce mister poate să fie ăștia pentru omenire? Romulani, ce poate fi? Niște mulan România, dă-i dracu, Doamne, iartă-mă, asta și mâine. Capitane, mi-a venit o idee. Nu mai bine vă fac eu ceva de post? O femeie, tu nu ești întreagă la minte. O femeie asta și-a pierdut mințe. Eu sunt atacată Romulania de mâncarea ta acum. Haideți să vă fac un platouaș ceva. Mâncați-i platouașul ăla. Lasă-ți, mâine, pleacă de aici. Atacă romulanii. Ce s-a întâmplat? Au deschis foc împotriva noastră. Aoleu, aoleu, am belit-o, aoleu, am belit-o. Activați scuturile pe persoană fizică. Nu funcționează, capitane. Cred că ne-au dezactivat scuturile defensive. Capitane, trebuie să anunțați baza că suntem în pericol. Numai decât. Atenție, baza. Atenție, baza. Capitanul Vanghelie de pe nava Price. Atenție, capitanul Vanghelie de pe nava Price. Naveta Enterprise. Capitanul Vanghelie vorbește. Atenție, cod Alfa 2000, cod Alfa 2000. La intrarea în galaxia Octa, scuturi inactive, cod Alfa 2000. Capitane, Da. capitane, suntem bruiați. Trebuie să fiți mai explicit, capitane. Mai explicit Da, asta? avem bruiaj. Atenție, avem bruiaj. Avem bruiaj, coduri inactive, coduri inactive. Manșa de bord nu mai funcționează. Capitane, fiți mai explicit, că avem bruiaj, ne bruiază romulanii. Atenție, mai explicit. Explicit, capitane! Băi, am belit, ne atacă romulanii, băi, ne aude cineva. Alo, alo, trebuie să ne apărăm. Trebuie să ne apărăm, unde sunt? Activați laserul mononucleotic. Capitane, laserul mononucleotic nu mai funcționează. Atunci, activați trasorul atomonuclear. Capitane, trasorul atomonuclear nu mai funcționează. Atunci activați orice armă disponibilă, nu mai stați. Capitane, nu mai avem nicio armă disponibilă. Mă, băiatule, orice trage, nu, o pușcă, Nu avem. o flintă, Nu e. un pistol Carpați, Nu avem așa ceva în dotare. o praștie. Capitane, ce mă la dracu, că suntem în viitor, nu avem praștie.
o țeavă cu cornete. Capitane, nu există așa ceva la bordul navei! Păi nu mă pune cu bătrâni, păi spune Capitane! Ce dracule asta, ce mine! Capitane! Să mă aduc un cei sau o cafea? Ți-ar mama ta, dracule, ce mine de ordinară! Întoarceți-vă! Capitane, singura soluție, unica disponibilă, este să vă teleportați pe nava romulană și să negociați cu ei un armistițiu. Ești tâmpit, cum poți să spui asta ceva? Bagheale Marian vreodată în viața lui să facă armistițiu cu romulanii peste cadavrul meu! Sau peste cadavrul lui Grascu ăsta! Dar este singura soluție, trebuie să vă teleportați! Este singura soluție! E singura soluție! Este unica soluție! Singura soluție! Altă soluție nu mai există! Singura soluție! Dacă îl trimi pe Grascu ăsta să negocieze... Singura soluție! Dacă o trimi pe aia să se bombardească cu ea... Singura soluție! E unica soluție! Singura soluție! Gata, vorba, ieși așa, gata, bă, nu mă teleportez cu ăsta, unde mă nebunești de cap? Ready, practic for teleportation. Engage. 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 Capitane, Da. trebuie băgat în priză. Du-te și adu un prelungitor. Am înțeles. Să trăiți. Pam-tarada! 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 Capitane! Capitane, a venit cineva să vă vorbească! A venit cineva să vorbească mie? Da! Cine? De unde a venit? Păi, nu știu, cred că s-a teleportat. E Romulan? Nu, e unul negru de respiră foarte greu. Și vrea să vorbească cu mine? Da, Bine să intre. bine. Puteți intra! Bună seara! Bămâta, de ce respiri așa? Că ai probleme cu plămânii? Pământenilor, veniți cu nava voastră alături de mine. Împreună vom învinge Mihaela, dragostea mea. Băi, mai multe, nu vezi ce față ai de muscat, ce ordinarule care ești? Evanghelie, sunt tatăl tău. Ești tatăl meu? Bă, ăsta s-a băbardit cu maică mea. Forța fie cu tine. Mai furtă steaua. O să-ți pară rău, Evanghelie. Rău. O să pară rău? O să-ți pară ție rău ordinarul, drepule să-i mai... Dă-ți masca ajută pe față. Dă-ți masca ajută pe față. Sigur? Sunt sigur. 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 Pe la sfârșit ce se dezvălua negru de respira greu? Îl știți. Era casul. Ăla negru de respira greu nu era tasul, mă? Corect, da.